Părintele Sofian transmitea un duc, transmitea o lumină și așteptăm și alte mărturii. Aș vrea să... Nu știu, atât de mult m-a impresionat prezența Părintelui prin aceste cuvinte. Vedeți, am trăit aceeași senzație mergând la Sfântul Munte Athos și m-am nimerit la o sinaxie chiar la Mănăstirea Patopedu. Pe vremea aceea, la Mănăstirea Patopedu, era invitat la sinaxa călugărilor de la Mănăstirea Patoped, care, știți, majoritatea dintre ei au facultăți, unii doctorate și așa mai departe, chiar și dintre românii călugări care sunt la Patopedu. Și l-am ascultat pe Părintele Iosif Vatopedinu. Am mai povestit acest lucru, dar acum fac această legătură. Și mă întrebam de ce Părintele Iosif Vatopedinu are atâta putere asupra acestor tineri titrați cu diplome, cu doctorate, cu unii medicină, alții informatică. Vă dați seama, este vorba aici de un criteriu un pic elitist, așa să spunem, la Vatopedu, care prinde foarte bine, se organizează. Și ce credeți? Mi-am dat seama cât de important este ca duhovnicul să întrupeze cuvintele. Ați mai auzit. Am mai auzit despre Maica Domnului. Dar cât de pătrunzătoare sunt aceste cuvinte? La fel, aceeași senzație e și la Părintele Iosif Vatopedinu. Iosif Vatopedinu, dacă vă amintiți, la Lumea Credinței, pe copertă, este bătrânelul care a adormit și avea zâmbetul pe față. Deci, în adormire. Vă amintiți imaginea aceea? E, acest bătrânel care era mic de statură, așa, avea o voce puțin pizigheată, așa, nu spunea cuvinte extraordinare. Dar, așa cum am văzut și la Părintele Sofian, acum și vă rog să mă credeți că, auzindu-le, înțelegi că nu trebuie noi să mai fabricăm cuvintele, ci să umplem cuvintele de Duh, de rostul, rostul Duhului, cum ar veni. Ați văzut, Părintele ne-a transmis acum și mulțumim lui Dumnezeu că ne întâlnim cu părinții și că avem aceste imagini și aceste mărturii. Deci cuvintele care pot fi repetate de mulți, în gura duhovnicilor sunt cuvinte cu putere. Așa era Părintele Sofian. Cuvinte care pot părea simple, cuvintele pe care le-am mai auzit, dar cât de proaspete le primim noi și le gustăm în această seară. Nu mai sunt mărturii? Eu cred că mai sunt în sală care s-au spovedit la Părintele Sofian.